facem niște trucuri băieților aceștia de aici. Salut, băieți! Tu chiar ești David Blaine? Da, eu sunt. Vreți să vă fac niște magii? Da, te rugăm, David Blaine, fă-ne niște magii. Stați, băiatul ăsta, ai terminat-o? Salut! Salut! Ești chiar David? Eu sunt. Ai terminat sucul? Poți să împrumut și mie cutia? Da. Mersi. Deci asta e o cutie Da. și în mâna asta am o monedă. Da. Da? Stați, e goală, nu... Și voi băga moneda în cutie. Nu pot să cred. Pe spate. Nu pot să cred. Moneda de bărat! Mai una. E nebun! Mamă! Stați să mă gândesc ce voi mai face acum. Fă-mi și mie una. Fac și ție? Da. Ce să fac? O schemă. O schemă? O păcălină. Ia uite la mine. Zâmbește, zâmbește, zâmbește. Ai dinții frumoși, da, îmi place. Da. Tu, Florin, du-te aici. Aș vrea să-ți fac ție o magie mai întâi. Dar să terminăm cu el. Mai zâmbești odată la cameră. Incredibil, i-a fugit dintele. I-a fugit dintele! Mamă, nu se poate așa ceva. Hai cu mine. Mamă, David Blaine, nu! Înainte. Înapoi. Înainte. Vreau mai mult, dar nu prea mai am putere. Înainte. Înapoi. Mamă, David Blaine! Mamă! Lasă-mă să te ating! Lasă-mă să te ating! Mamă, nu se poate! Cum le faci? Mamă! Demon! Ești un demon, mamă! Acum vom mai face o ultimă magie, pentru că s-au speriat deja băieții aceștia. Sus mâinile! Mamă, nu se poate! Mamă, David Blaine! Vă mulțumesc, vă mulțumesc! Protagonistii filmului, Narcis! Mișu! Omul de după canapea! Florin! Mihai! Miță, eu! Părut! Vă mulțumesc, vă mulțumesc! Vă mulțumesc!